întreb, este o întrebare firească în cele din urmă, de ce liderii partidelor au reacționat în felul în care au reacționat, neînțelegând. Eu cred că este un limbaj diplomatic în care ați exprimat această atitudine a neînțelegerii. Și mai ales, de ce ulterior nu și-au nuanțat pozițiile? Probabil pentru că nu sunt autonomi. Fac parte dintr-un sistem, ceea ce pentru un partid politic e și normal. Nu. E o familie în care primează interesul comun. Și că, deși individual poate ei înțelegeau această propunere, în mod practic nu aveau cum să o declare și să o pună în practică, în ecuația alegerilor. Alt motiv ar putea fi faptul că sistemul este de 20 de ani încoace unul care încearcă să se ferească de o schimbare. După cum vedeți, tot sistemul acesta, establishmentul românesc, de extracție directă a nomenclaturii dinainte de 89, cunosc poate un caz sau două de oameni care au putut să pătrundă în acest cerc și care au luptat cu dinții să nu fie rejectați în cei 4 ani în care au condus, dar nu cunosc mai mult de 2 cazuri din sute, mii de oameni. Este în general un sistem care e suficient sieș. Și acest sistem nu este probabil dispus să aplice la litera legii Constituția. Ei vor să o modifice, dar să nu o respecte. Nici pe cea modificată, nici pe cea nemodificată. Iar un al treilea motiv pentru care cred că au făcut asta este fiindcă orice țară liberă și democratică are o societate civilă puternică, o voce a omului cu condei puternică, care să schimbe lucrurile atunci când el o face, și care în România a trecut cu totul și cu totul de partea clasei politice și le-au făcut în mod irațional, în mod bizar jocul, comportându-se ca niște slugi. E ceva extraordinar de dureros pentru noi să vedem. Pentru că la urma urmei, inteligența, ca și inima, mintea și sufletul, sunt două dintre valorile de neatins. Eu înțeleg foarte bine că te tentează să ai un salariu de 5-10 mii de euro pe lună sau să ai nu știu ce bonusuri pe care nu le declari. Oricine e tentat de asta, și în Spania, și în Italia, și probabil chiar și în Marea Britanie a fost un scandal monstru în Parlament legat de niște fonduri pe care membrii Camerei Comunelor le foloseau în mod ilicit. Deci nu asta mă miră. Oamenii sunt tentați peste tot de lucruri nelegale. Dar mă miră că într-o Românie atât de mândră, românul e un om mândru, nu e un om, cum să spun, lipsit de vanitate, să te lași în felul acesta călcat în picioare și să faci exerciții de acestea de umilință publice, nu-mi vine să înțeleg cum se poate. Eu am avut, de exemplu, în prima lună de candidatură, cred că 30 sau 40 de apariții televizate în 30 de zile sau în 40 de zile, să nu exagerez. După care absolut toată lumea a dispărut. Erau toți dispăruți ca șobolanii în găuri. Nu puteți să-mi spuneți că absolut toate aceste televiziuni, unele private, unele publice, se înțeleg la unison, adică nu sunt chiar toți prieteni și frați între ei. Au dispute. Nu, în ceea ce mă privește însă a fost perfect la unison. Ori asta dovedește clar o lipsă de libertate și de drept de a spune ceea ce crezi. Da, E un exercițiu grav care, după părerea mea, nu m-a lovit pe mine, ci a lovit societatea românească în general. Oamenii care ar fi vrut să mă voteze trebuie să-și pună această întrebare. Exercițiul de a-l vota pe cel pe care noi îl preferăm este strict un exercițiu al libertății, adică am eu dreptul să mă duc să-l aleg pe cine vreau, sau e și o răspundere pe care o am? Pentru că dacă această răspundere nu o lași decât pe seama celui care lasă că îl votăm și vede el ce face, atunci pățim ce pățim acum. Multe sunt cele pe care le înțeleg. Să știți că au fost televiziuni în țară care au cerut bani pentru aparițiile mele și colaboratorii mei au refuzat categoric. Deși eu pe oamenii înțelegeam că aveau nevoie de ceva sute sau mii de euro. Însă nu vroiam să fac acest exercițiu care să contravină ceea ce spuneam. Deci, din punctul de vedere uman, eu pe acești oameni înțeleg, dar ori facem un lucru așa cum l-am spus, ori ne retragem și ne revedem altă dată sau niciodată. Da, este un punct asupra căruia
trebuie să reflectăm și în relația aceasta privind, eu știu, reflectarea campaniei electorale, a campaniei în care v-ați lansat în acea perioadă și le reamintesc telespectatorilor că au avut bucuria, prilejul de a se întâlni cu Alteța sa regală Principele Radu.